video ăsta cum mergem pe drum, o să pun pe YouTube, o să-l pun. Da, ați mai pun încă unul, că azi tot am pus un video și încă unul o să mai pun. Ăsta cum mergem pe drum, cum e frumos. Eu încă mai filmez. Am dat și un pic de zoom. Și acum am dat un pic de minus, ca să fie mai normal, să vadă mai normal.